Salutare youtuberi și photoshoperi, eu sunt Sebia, am revenit cu un nou tutorial de data asta ceva mai avansat în Photoshop. Facem o semnătură, am pregătit niște resurse, am deschis un canvas mai întâi, este de 420 pe 420, rezoluția normală, ok. Intru, iau, acesta este un stock făcut de Ribot 02 pe DeviantArt. Nu o să mi-a dat voie să-l folosesc, nu o să-l salvez în calculator, o să copiez imaginea cu Photoshop, îi dau Ctrl V. După cum puteți vedea, imaginea este pusă, dar nu cum vrem noi. O să apăsăm Ctrl T, o să o tragem într-un fel. După care vreau să o fac mai mică. Ține apăsat Shift și trag de colțuri. Am mai filmat odată acest tutorial. Din păcate, camera nu a registrat. Deci am un outcome la el. L-am terminat, știu ce o să-mi iasă, știu cum vreau să-mi iasă, o să-mi plac cum o să-mi iasă. Nu vă arăt outcome-ul, vreau să-l descoperiți voi pe parcurs. Și dacă nu o să înțelegeți tutorialul, vreau să puneți pauză, să înțelegeți, vreau să mă supăr, nu că să pot să fac nimic. Ok, avem background-ul, o să continui prin a adăuga un render, acesta, cu Batman. Ok. Îl punem undeva aici. Nu cred că o să conteze foarte tare. Așa, după cum puteți vedea, aici, imaginea, background-ul este ceva portocaliu, iar Batman este ceva albastru, deci nu o să pupă amândouă, să zic. O să încercăm să le aducem la aceeași culoare. O să mă duc la Adjustments, dacă nu le aveți aici, vă puteți duce la Window Adjustments și aia e. O să vă sară undeva pe aici, îl puteți aranja cum vreți. Mă duc, ne ducem la și punem un gradient map, selectăm o culoare ceva, ok, bună, și selectăm normal, dar nu o să lăsăm din săgeata de jos. Mergem și vedem ce ne place mai mult. Și mergem. Cred că o să lăsăm overlay, după care scădem opacitatea undeva așa. După care facem un layer nou. Putem să închidem adjustments-ul. O să mă duc să selectez un brush, îl fac ceva mic, poate ceva mare, ok. Selectez o culoare, ok. Și începem să colorăm pe unde este nevoie. Colorăm. Ok, am colorat pe unde a fost nevoie. Și o să vedem ce ne place. No. Multiply no, color bar no, linear bar no, light no. Oh, perfect.
Nu știu de ce par surprins, pentru că deja am mai făcut chestia asta, dar pentru public. Ok, mai dăm pe unde este nevoie. Ne pictăm pe unde este nevoie. După care mergem, mai ne jucăm puțin cu ingredient. Dacă să punem alb-negru, poate pe soft light, dar nu-mi place, nu-mi place. Poate o să mergem Control Alt Shift E undeva la filter, render, lighting effects. O să ne alegem focalul, care este Batman în persoană, deci e Batman. Ok, poate mai coace, mai, ok, cred că este de ajuns, este. Scădem. Ok. Din nou control shift E. Sau nu place. O să șterg R-le. Nou control alt shift E. Adăugăm o sursă de lumină, care o să facem cu alb și cu un render de dimensiunea 300 și facem un layer nou. Ok, o să punem pe soft type. Ok, am făcut treaba asta. Mergem Control Alt Shift E, sau v-am mai explicat în tutorial anterior. Image, apply image. După ce am aplicat imaginea, mergem la filtre, blur, Gaussian blur 03. Imaginea este urâtă, practic. O să ștergem de pe focalul fiind Batman în persoană. Bine, nu e chiar persoanală, e Batman. După ce am șters de pe Batman, văd că se vede ce țos blurat în spate. Nicio problemă, chiar asta vreau. Control Alt Shift E din nou. Filtre, Sharpen. Am dat pe Sharpen din nou. Ștergem de pe cap. Poate dacă face ceva mai, poate dăm 100% și ștergem și aici puțin. Ok, și aici ștergem de pe cap. Și după care începem și ștergem de pe tot background-ul. Ok, după ce am șters de pe tot background-ul, mergem Control Shift E. Nu știu de ce am dat Control Shift E. În fine, mergem, aplicăm un gradient multiply, așa.